simți? Cum a fost pe scenă? Pe scenă a fost absolut minunat. Mă bucur enorm că am avut șansa să lucrez cu Vlad atât de intens. A fost un moment care ne-a făcut plăcerea amândurora și sperăm să mai repetăm tipul ăsta de experiență. A fost greu să cânte alături de el știind că unul dintre voi va pleca acasă? Înainte să cântăm împreună, înainte să urcăm pe scenă, nu ne-am gândit neapărat că unul dintre noi va pleca acasă. Deși știam chestiunea asta, am preferat să ne focusăm strict pe ce se întâmplă acolo pe scenă între noi, nu pe ce se va întâmpla după ce terminăm de cântat. În momentul în care mi-am auzit numele, m-am simțit extrem de emoționată. Speram să fie numele meu. Și... te-ai bucurat foarte mult. M-am bucurat enorm, da. Și abia aștept să facem lucruri mișto împreună și să cântăm piese faine și să mai cânt pe scena asta. Da, ai avut totuși un sentiment că o să treci mai departe? Sau ai mers with the flow, știi? Am sperat că o să trec mai departe. În același timp simțeam că sunt egale șansele ca eu sau Vlad să trecem. Adică nu știam exact care dintre noi va fi alesul. Dar chiar și așa am observat că Vlad a fost salvat? Da. Vlad a fost salvat din fericire și ăsta era și planul nostru. De când ne-a pus împreună Denis, am ieșit afară, am ascultat piesa și am zis noi doi trebuie să trecem mai departe amândoi. Nu știm cine în echipa cui, dar asta este scopul acestei întâlniri între noi doi, să trecem amândoi mai departe, nu să-l scoatem pe celălalt. N-a fost nicio secundă vorba despre asta. Și te-ai bucurat pentru el? M-am bucurat enorm pentru Vlad. Chiar merită să meargă mai departe în concursul ăsta și sunt convinsă că o să facă o treabă extraordinară. Să merg mai departe cu Laura. Laura merge mai departe la Vocea României în echipa lui Denis. Vă rog, vă rog, vă rog.